dragii mei, iată aici la târgul de nunți Wedding Fever, la cea de-a 13-a ediție, vom afla care ar mai putea fi anumite locuri speciale unde ziua nunții să rămână cu adevărat memorabilă pentru fiecare dintre noi. Și atunci discut cu un specialist, ne aflăm aici lângă, să spun, o parte a unei posibile mese, clar, cu un aranjament special, în așa fel încât mirii și toți nuntașii până la urmă să se simtă minunat. Mă bucur mult să ne întâlnim în cadrul acestei ediții aici la Târgul de Nunți. Povestiți-ne mai multe, vă rog. Noi avem mai multe locații. Unele sunt în Craiova, unele lângă Craiova, da? Acum depinde de fiecare. Avem sală pe stil tradițional, avem terasă în jurul piscinei, avem foișoare tradiționale și un salon care l-am redecorat anul acesta într-un stil, zicem noi, foarte, foarte elegant. Cred că este ceea ce vedem acum aici expus. Toate vor avea o tematică bine pusă la punct, începând de la mobilier din lemn masiv, se merge pe tonuri calde de cremă, totul va fi pe nuanțe de verde, de puțin somon, va fi redecorat într-un cadru cât mai plăcut pentru viitorii miri. Am înțeles. Văd că, evident, și aranjamentele florale vin așa să completeze această zonă. Toate la un loc, toate aceste detalii contează enorm. Da, toate trebuie să aibă o legătură, începând de la cum pun piciorul la noi în locație, toate trebuie să aibă o legătură de la cap la coadă. Atât meniul, cât și mâncarea, cât și florile. Meniurile sunt cât mai diversificate, pe tradițional, cu pește pentru mirii mai... Cărora le plac, da. Și acestea. Florile, la fel, alese cu multă, multă grijă. Da. Știu că și în zona centrală, pentru anumite întâlniri, undeva până în 100-120 de persoane, cred, avem un alt spațiu. Da, avem o locație și în zona centrală, unde în jur de 100-120 de locuri, un restaurant într-un stil modern, nu știu cum e, nici o combinație cum până la urmă. Da, o combinație, da. Este un restaurant și în centru, cu hotel, unde mirii poate să-și facă ședințe foto, unde poate să și rezerve camere pentru invitați, de asemenea și la noi lângă Craiova, fel. Există și acest cu petrecere de a doua zi după nuntă, cu piscină, cu sunt mai multe.